Salutare! Astăzi o să fac un videoclip cu greșelile mele care le-am făcut până acum. Sunt Nick și hai să începem, nu? Ia să fac al treilea videoclip al meu. Hai să începem. Prima dată intrăm. Salut! Eu sunt Nicolas, ia să fac. Din aici am zis că sunt Nicolas, gen, adică gen. Dar vă rog eu să-mi ziceți Nick, ok? Scuzați-ne. Aici cred că de Stitch. Adică gen, nu aveam pus bine OBS-ul. Gen, se vedea naspa, gen. La primul macă, Nicolas, ăsta o să fie primul meu video, ăsta e primul meu videoclip. Și asta noi. Nicolas, fii atent, încearcă. E că, na, gen, ce zici? Vreau să fac un videoclip mai scurt, adică, gen, n-am multe videoclipuri. Hai să vedem aici dacă am o greșeală la asta cel mai nouă. Salut, astăzi, adică am făcut să se vadă asta, gen, că, gen, mai bine asta, adică, cred că nu vă trebuie să vedeți sopul seara filme, se vede, zic eu, că destul de bine, uitați-vă. Adică, gen, mai recent până mi-au al doilea monitor. Un monitor nou. Și da, stai să ne uităm. Să uităm la asta. Salut, astăzi să fac un videoclip de Fortnite. Aici am zis că o să... Bine, da, adică n-am făcut de Sunt Nick. Să apăsați acolo pe butonul de like, subscribe. Și astăzi o să jucăm un meci de Battle Royale. O să creați că fac când vorbesc, adică când încep din nou să vorbesc, dar nu știu, o să fac eu, nu știu. Și o să facem un challenge, adică dacă mor pe... Da, aici am făcut un challenge. Și cam atât a fost, sper că v-a plăcut, am făcut un videoclip mai scurt. Și am fost Nick, să vă dați acolo multe like-uri și să vă abonați. Și pa, pa!